Salutare! Numele meu este Iulia Mare și îți urez bun venit la seria de 30 de afirmații pozitive menite să te ajute la eliminarea fricilor cu care te-ai confruntat. Ascultă aceste afirmații zilnic timp de 30 de zile și ai să vezi cum rezultatele nu vor întârzia să apară. Repetă după mine următoarele afirmații, fie în gând, fie cu voce tare, și simte și crede fiecare cuvânt pe care îl spui. Mă simt iubit și protejat în permanență de către Dumnezeu. Am oameni minunați în jurul meu care mă fac să mă simt curajos și puternic. Decid să mă eliberez de toate fricile pe care le-am acumulat până acum. Sunt o persoană matură care conștientizează că fricile nu au putere asupra mea. În fiecare zi simt cum sunt ghidat de către Dumnezeu. Mă iubesc suficient de mult încât să am grijă de mine. Sunt un suflet puternic. Sunt un om curajos. Îmi dau voie să fiu cea mai bună variantă a mea. Îmi dau voie să mă autodepășesc în fiecare zi. Îmi dau voie să încerc lucruri noi. Iubesc schimbarea. Mă adaptez ușor în orice situație. Puterea pe care o am în interiorul meu mă ajută să trec cu bine prin orice situație. Simt senzația de curaj cum îmi invadează întreg corpul. Simt energia și dorința de a experimenta lucruri noi. Îmi plac provocările pentru că știu că mă ajută să evoluez. Sunt în armonie cu mintea, corpul și sufletul meu. Îmi dau voie să simt senzații noi. Îmi deschid mintea și sufletul pentru a mă accepta, a mă ierta și a mă iubi necondiționat. Sunt un suflet căruia îi plac experiențele noi. Sunt curajos. Sunt neînfricat. Sunt protejat. Nu-i dau voie nimănui să-mi facă rău. Sunt protejat de către divinitate și nu îmi este frică de nimic. Mă simt confortabil în orice situație. Iubirea pe care o simt în ființa mea distruge orice frică. Eu sunt iubire pură și sunt capabil să transform toate senzațiile din mintea și corpul meu în iubire. Aleg să fiu și să manifest iubirea.